Dragilor, bună ziua și bine v-am găsit! Mă bucur să fiți alături de mine, de noi, pe Hello Sănătate TV și astăzi. O să încep prin a vă spune cât de mult iubesc eu homeopatia. Am împărtășit și anul trecut prin niște interviuri cu medici homeopați. Revin prima oară în 2022 cu un nou interviu prin care să descriem cum funcționează această medicină, pentru că este o medicină și o știință premiată și cu premiul Nobel prin anii 2000, am impresia, dacă nu greșesc. O să facem un episod pentru doamne, pentru că este foarte interesant cum homeopatia poate ajuta în afecțiuni ginecologice, homeopatia fiind, trebuie să spun de la început, o zonă care nu aduce contraindicații și riscuri, deci pot fi folosite remediile homeopate chiar și pentru persoanele care au alte suferințe și au alte medicații din medicina alopată. Pentru acest episod am alături de mine pe doamna doctor Luminița Vlăduțu, care este medic medicină de familie, cu competențe în homeopatie și cu o mare pasiune pentru acest domeniu. Așadar, vă spun bine ați venit în studioul nostru pentru prima dată. Bine v-am găsit! Pentru cei care, să zicem, că nu știu exact cum funcționează homeopatia, doamna doctor, cum le-ați putea sintetiza acest domeniu pentru a înțelege mai bine cum pot lua aceste remedii care le fac foarte mult bine, foarte repede, nu aduc contraindicații și pot fi tratamente pe termen lung în viața omului? Da, homeopatia este o medicină alternativă care folosește remedii naturale. Ele se prepară din substanțe care există în natură, pot fi minerale, plante, secreții animale, care se prepară într-un laborator farmaceutic specializat prin diluții din substanța de bază. Și remediile acționează în aceste diluții. Prin diluții se elimină efectele toxice ale substanțelor de bază și se păstrează efectele terapeutice. Hahnemann, care a inventat homeopatia, a descris mecanismul de acțiune al remediilor homeopate la nivelul forței vitale a organismului. Ce înseamnă forță vitală? Înseamnă energia aceea pe care o regăsim la chinezi sub formă de qi, energia pe care o simțim toți în fiecare zi, fluxul vital care crește, scade, variază în funcție de factorii externi și care am putea spune că e legat și de imunitate, pentru că această energie ne ține într-o formă în care suntem protejați de lucrurile care ne pot face rău. Da, să zicem, primul nivel al vieții este această forță vitală. Energia aceasta. Din ea derivă celelalte aspecte materiale ale corpului fizic. Imunitatea cu anticorpii, cu tot ce înseamnă biochimie la nivelul corpului. Însă homeopatia nu acționează la nivelul biochimic, ci la nivel energetic, la nivelul forței vitale. Pentru că, de fapt, se impregnează cu o informație de, adică Da. Este mult mai subtil decât dacă am vorbit despre un medicament obișnuit de la farmacie. Da, informația substanței care se prepară sub forma remediului homeopat prin diluție se transferă la pacientul respectiv care are o constelație de simptome și vindecă pe principiul similitudinii. Similarul vindecă similarul, adică substanța care în doze toxice provoacă simptome la un pacient, la un om sănătos, vindecă aceleași simptome prin diluție la un om bolnav. Dacă ar fi să comparăm cu vaccinul care face într-un fel sau altul același lucru, adică îți intră o doză de virus care de fapt te întărește contra aceluiași virus. De fapt, astea sunt mecanismele care lucrează în corpul nostru și cu care medicina pleiază diverse jocuri până la urmă. Doar da, că aici vorbim nu este de chiar remedii, așa, dar nu, ca da, în linii mari, da. În linii foarte mari, da. Da. Pentru că oamenii nu prea înțeleg și când nu înțelegi adânc și nu înțelegi profund mecanismul care te poate vindeca,
nu contribui. De aceea este foarte multă reticență sau foarte multă, hai să spunem așa, sunt foarte multe semne de întrebare, adică cum? Da. Adică cum chestiile astea pot să-mi facă mie bine? Însă totuși, așa cum o să vorbim în acest episod despre afecțiuni din viața intimă a femeii, sunt situații în care femeile termină cu un tip de medicamente și văd că nu le ajută sau văd că nu le fac bine și merg pe medicina homeopată, merg pe acest tip de remedii și văd cum dintr-o dată se schimbă starea lor. Adică mie mi se par chiar miraculoase, mai ales că remediile homeopate au uneori efect atât de rapid că în 10 minute începi deja să te simți mai bine. Dacă e vorba despre o viroză sau dacă este vorba despre, nu știu, un atac de panică și dacă ai remediul potrivit la îndemână, dintr-o dată îți salvezi starea. Adică e ceva nemaipomenit. Așa este, da. În bolile acute au efect rapid. În cele cronice poate să aibă efect mai lent. Mai lent, dar depinde de fiecare caz. Da, eu mă gândeam la Vitulca, când am spus în introducere, un medic contemporan care a fost luat în seamă și promovat în lumea medicală cu referințele de rigoare și care a dus, hai să zicem așa, homeopatia la un nivel de înțelegere și de... adică să devină cumva mai trendy, pentru că în România, eu zic că pășește cu pași destul de mici, iar noi dorim să educăm și dorim să explicăm în fiecare episod cât mai concret, cât mai aplicat, cum oamenii se pot folosi de ceea ce este pe piață, pentru că sunt remediile homeopate și în farmacii, și în mediul online, adică se găsesc, sunt oficiale și mai rămâne să-ți găsești medicul potrivit, pentru că aici este mai dificil puțin, sunt destui de puțini medici homeopați în România, însă nu lipsesc. Și așa cum și dumneavoastră v-ați îndrăgostit și ați făcut o pasiune pentru homeopatie, dorind binele, desigur, al pacienților, așa și alți medici pășesc pe acest drum. Da. Cum, ca să intrăm puțin în zona pe care ne-am ales-o astăzi ca subiect, bănuiesc că ați avut multe cazuri pe care le-ați tratat în zona afecțiunilor ginecologice cu remedii homeopate. Cum ați avut succes sau cum ați realizat că în acest domeniu se pot întâmpla foarte multe lucruri benefice? Pur și simplu practicând, da. Am colaborat cu un coleg ginecolog care mi-a trimis pacientele care nu răspundeau la tratamentul alopat. Și puteți intra în cazul direct, adică a venit o doamnă care, nu știu, de exemplu la infertilitate ar putea ajuta... Da, remediile? Da, sigur, au fost multe femei cu infertilitate care au beneficiat de tratament homeopat și într-un interval de timp mai mare sau mai mic, depinde de fiecare, au reușit să obțină o sarcină. Asta în cazul în care infertilitatea a fost datorată strict paciente respective. Sunt și situații în care infertilitatea este de cuplu și partenerul are o problemă de spermogramă, și atunci trebuie să facă și el tratament și se complică un pic lucrurile. Dar și în infertilitatea masculină, homeopatia are efect foarte rapid. Aici chiar putem spune că rapid, în câteva luni se reglează deficitul de spermogramă și așa mai departe. Deci sunt multe femei care vin cu povești diferite de viață și patologice și fiecare caz este unic, este diferit și trebuie tratat individualizat. Individualizarea este unul din principiile de bază ale homeopatiei, pentru că nu putem spune ca în medicina alopată că dăm același remediu tuturor, pentru infertilitate, de exemplu, sau pentru orice altă afecțiune ginecologică. Deci fiecare caz, o femeie, de exemplu, care vine pentru infertilitate, poate să aibă o asociere de simptome, de tablou homeopatic din mai multe
din mai multe zone ale organismului, la nivel mental, emoțional, poate să aibă o stare de tristețe sau de iritabilitate, de frică. Unele pot să aibă o frică de singurătate, de exemplu. Sau din istoricul personal, istoric de amigdalite repetate, infecții urinare repetate, sindrom premenstrual. Toate lucrurile acestea, noi le luăm în seamă, le notăm, identificăm simptomele homeopate și căutăm un remediu care să acopere toate simptomele respective și să începe tratamentul cu acest remediu. Se numește remediu constituțional. Și se poate da în potențe crescânde de la 30 CH, 200 CH până la 10 mg, chiar și 50 mg și CM sunt diluții mai mari, potențe mai mari, dar care au un efect de profunzime și chiar acționează mult mai rapid față de diluțiile, potențele mai mici. Deci fiecare pacientă, fiecare femeie reacționează la tratamentul homeopat în funcție de constelația ei simptomatică, în funcție de situația ei particulară. Dincolo de asta, încerc să identific și cauzele emoționale ale patologiei, ale afecțiunii respective. Multe femei sunt în situații de stres familial, conflicte cu persoane din familie sau conflicte la servici, cu șeful, cu colegii și în incapacitate de a rezolva toate emoțiile astea negative pe care le aduce conflictul. Și atunci majoritatea sunt tentate să le reprime, să nu le exprime și să înghită o perioadă lungă de timp, furia, tristețea, indignarea, lucruri care la un moment dat se somatizează sub o formă de boală sau altă formă de boală. Și atunci, dacă identific la o anumită pacientă o situație de stres personal de genul acesta, discutăm despre asta și despre căile prin care ar putea să se elibereze din această situație. Mă bucur că ați intrat în zona explicării prin cauze emoționale ale bolilor despre care vorbim, pentru că interviul cu un medic homeopat este mult mai vast, diferit și aș spune și interesant față de un interviu sau o consultație cu un psihoterapeut sau psiholog, însă, într-un fel, sunt destul de asemănătoare. Plus că pacienta livrează mult mai multe detalii despre viața ei personală într-un interviu, într-o consultație de acest tip și chiar aș vrea să împărtășiți cam ce întrebări le puneți doamnelor, domnișoarelor care vin pentru a ajunge la acest remediu constituțional, pentru că e ca și cum te duce la un astrolog sau la un numerolog și tu vii cu toate datele tale personale ca să poată să se găsească harta ta acolo, exact, că da, spuneați de aceste constelații de simptome, da. De fapt, până la urmă, așa este. Ajungi numai prin răspunsuri fixe la întrebări punctuale la personalitatea femeii și la cauzele ei. Nu funcționează în general un remediu pentru infertilitate. Să spun, dom'le, mă duc și eu la farmacie și cer un remediu homeopat pentru infertilitate. Da. Nu ai cum. Adică lumea trebuie să înțeleagă că doar din acest interviu rezultă ce anume a produs infertilitatea la tine, ca eu să știu ce cui pe cui să scot, da, de acolo. Da. Și chiar aș vrea să descrieți cum, ce le întrebați, adică da, întrebările, care sunt întrebările? Se încep de la o explorare gen iceberg. Începem de la simptomele fizice pe care le notăm, fie dureri, fie tulburări de ciclu, chisturi ovariene, dacă e cazul. Și fiecare simptom fizic este detaliat în sensul de a nota când se agravează, când se ameliorează, ce particularități are. Iar apoi întrebările sunt legate de generalități, cum spunem noi, homeopații, și anume despre somn, transpirație, alimentație, dacă sunt particularități în dorințe alimentare, aversiune alimentare, digestie. Da, pentru că e o informație foarte prețioasă. De exemplu, dacă cineva
nu suportă gustul acru, să zicem. Da. Sau are vreo legătură, nu știu, lumina prea puternică, sau are legătură, nu știu ce, miros. Adică sunt lucruri care nu te gândești că ar fi importante, dar pentru un homeopat vin cu niște interpretări foarte clare aceste... Individualizează tratamentul, da. Da. Adică alegi un remediu care are simptomul acela, neapărat exact. Patogenezia lui. Da, deci toate particularitățile legate de aspectele acestea, apoi fricile, fiecare om are anumite frici și sunt semnificative în alegerea remediului. Poate să fie frică de întuneric sau de singurătate sau frică, anxietate de anticipație, fiecare cu frica lui. Și apoi tipul de personalitate, dar nu în sensul acela de chestionar standard de la psiholog, ci omul poate să descrie liber cum se vede el pe el ca persoană, ce stări emoționale are, cum interacționează cu ceilalți, cum reacționează la conflicte și cam ce emoții dominante are, dacă e mai iritabil, mai trist, plânge, ce îl supără, ce îi place. Și pacientul vorbește liber despre lucrurile astea, iar homeopatul ia în calcul lucrurile cele mai semnificative. Și din nou, toate aceste informații se pun la oaltă cu celelalte informații generale de care am vorbit, dar și cu particularitățile simptomelor fizice. Și toate la un loc duc la, analizându-le pe un soft de homeopatie sau în repertoar, duc la identificarea remediului potrivit pentru acel pacient, similimum. Am recitit niște cazuri acum rapid înainte să vin și pot să mi-amintesc de o pacientă pe care am văzut-o câteva luni la rând și apoi câțiva ani la rând episodic, deci am mai venit câteva luni pe an. Da, nu este un caz de infertilitate, dar nu asta e important. E un caz de infecții urinare repetate, cu un istoric de amigdalite purulente, cu dureri la urinat, cu insomnii, anxietate. Și contextul ei de viață este că aceste stări de anxietate, tristețe, supărare, dar asociate și cu un episod de infecție urinară, apar la un conflict cu soțul ei, care nu e așa de empatic cu ea, nu îi ascultă nevoile, nu îi validează sentimentele și are un comportament destul de sfidător în cadrul familiei și în afara familiei și e clar, e o lipsă de empatie în relație și o lipsă de conexiune. Ea își dorește conexiune, nu primește conexiune. Și în încercarea de a realiza conexiunea asta... Și atunci sunt afectate exact acele zone care au legătură cu conexiunea cu soțul. Da, da. La femei, rănirea asta emoțională din partea unei persoane apropiate se somatizează cel mai des în zona genitală și în zona urinară. Asta este, după părerea mea, motivul cel mai profund al bolilor genitale, afecțiunilor genitale și urinare. Sunt descrise chiar și în medicina alopată studii clinice care arată că infecțiile urinare joase sunt legate de stres. În mare parte sunt determinate de stres. Acum fiecare pacient are un tip de stres diferit. Stresul în general înseamnă acest conflict emoțional și incapacitatea de a exprima, de a rezolva conflictul cu cineva, ori la serviciu, ori acasă. Pentru că un conflict e normal să existe, totdeauna există, dar sănătos este ca el să fie rezolvat. Să poți să vorbești cu persoana respectivă, să negociezi, să ajungi la o înțelegere și apoi să se dizolve conflictul. Dar dacă este imposibil, atunci se permanentizează și creează un stres cronic. Stresul cronic duce la aceste somatizări. Și ele pot fi în sfera ginecologică orice. Herpes genital, menstruații prelungite, absența menstruației, endometrioze, chisturi ovariene, ovare polichistice, candidozele acestea renumite, recurente pe care ginecologii le tratează cu ovule,
de care funcționează 10 zile, după aceea nu mai funcționează. Păi asta e, de-aia sunt și candidoze recurente, da. Adică ele, cât ai tratament, încep să fii mai bine, da. După care ele revin și sunt exact. Foarte multe femei tinere care își caută leacul pentru aceste probleme. Ideea e să înțelegi că rezolvarea acestor situații trebuie să pornească și din interior. Adică tu da. Înțelegi, odată înțelegând, cauți că, apropo de doamna despre care povesteți, adică dacă eu înțeleg din ce cauză mi se întâmplă, dintr-o dată e ca și când tragi o perdea, adică permit luminii să intre și cauți o rezolvare și în cuplu, pentru că până la urmă aceste remedii homeopate pe care medicul homeopat le dă, ele desigur ajută organismul, adică produc o altă stare, însă starea o menții și cu mintea, comportamentul, înțelegerea că așa funcționează corpul tău. Remediile ajută foarte mult, deci simptomele pot să diminueze sau chiar să dispară, infecțiile să apară mai rar, pentru că reglează forța vitală, cum spunea Hahnemann. Deci forța vitală este subminată într-un conflict din acesta cronic cu o persoană din jur sau cu mai multe persoane, apare starea de anxietate, de depresie, asta înseamnă că forța vitală e scăzută și nu mai poate să funcționeze pentru rezolvarea conflictului. Și atunci apare somatizarea, apar simptomele fizice. Remediul poate să regleze forța vitală și să diminueze mult lucrurile astea, dar conștientizarea cauzei emoționale aduce un plus, o putere în plus a omului, că și el prin forța lui poate să facă niște schimbări. Din nefericire, multe femei nu fac aceste schimbări, din frică. Și atunci persistă aceste tulburări, se pot agrava, pot apărea și alte boli. Cine are curaj să le facă, e candidat la însănătoșire. Până la urmă, eu zic, destul de ușor și de plăcut să te gândești că această homeoterapia, adică homeopatia și cu terapia pe care dumneavoastră o faceți aproape ca și un psiholog, permite ca să iasă la suprafață, că de fapt asta se întâmplă, ies la suprafață aceste cauze emoționale da. Care produc probleme în zona genitală, care bineînțeles sunt legate și de vârsta femeii și de condițiile în care trăiește și de alimentație și de foarte mulți factori, însă ce este important este că odată readusă această energie despre care povestiți, corpul poate să reintre în armonie, adică ajunge în plenitudine da. Și din această energie lucrurile încep să se rezolve. De-aia cumva legam de imunitate această energie vitală, pentru că până la urmă corpul având imunitate, adică având protecție față de lucrurile care se întâmplă, că sunt din trecut, că sunt din prezent, că sunt asociate, ele vin și te izbesc, dar dacă tu ai energie vitală, e ca și cum uleiul cu apa se întâlnesc, nu se mixează. Exact. Curg una pe lângă alta, exact. Cam asta da. E layerul da. Care l-am omite. Da, aduce această forță vitală pentru a te descurca în situațiile de stres. Dar din nou, dacă stresul este foarte mare și repetat, e posibil și ca afecțiunea respectivă să revină sau să se permanentizeze. Mi-amintesc de acum de o pacientă de 16 ani, o fată tânără cu o hemoragie prelungită de vreo 25 de zile, o metroragie, menstruală. Și încercase tot felul de tratament, nu voia să anticoncepționale, evident, și a reacționat foarte bine la remediu Sepia, în potențe mari, 10M, mi-aduc aminte că i-am dat. S-a oprit hemoragia, dar am cercetat și cauza emoțională și am aflat că a apăruse brusc după ce a fost agresată de mătușa ei. Deci lovită fizic. Aha. Da. O violență conflict. Da, da. Domestică, și ea da. Nu a știut să se descurce cu asta, a interiorizat furia, tristețea. Mama nu o înțelegea și nu o apăra în fața mătușii. Situația aceasta, agresiunea din partea mătușii era veche încă din mica copilărie și această mătușă le domina pe amândouă. Iar mama nu-i lua niciodată apărarea fetei. Și am discutat despre asta. Abandonată cumva în situația da, asta. Da, sigur. Multă furie, multă tristețe și la școală avea atmosferă opresivă cu niște profesori care puneau presiune pe ei, mai agresivi, mai dominatori și ea avea presiuni din toate părțile și neputând exprima emoțional, a bufnit pe altă la parte. Nivel fizic. Da. Da. Furia aceea s-a transformat într-o
hemoragie menstruală prelungită. Când au înțeles despre ce este vorba, au realizat că așa este, că acolo este cauza. Mama nu a fost prea deschisă la face schimbări. Din păcate nu mai știu nimic despre ele, dar sper că fata a învățat ceva din asta și că o să învețe să se apere pe viitor. Apropo de durata tratamentelor și de medicația pe care o prescrieți, uneori este nevoie de mai multe remedii pentru aceeași problemă, adică se poate folosi remediul constituțional și se poate asocia temporar sau pe termen mai lung și cu alte remedii. Nu neapărat, eu prescriu un singur remediu, dar odată. Lucrez cu un singur remediu. Un singur remediu, da. Unicist. Dar pe parcursul tratamentului, posibil că la un moment dat să fie necesar să schimbi remediul în funcție de simptome. Dacă tabloul simptomatic se schimbă, e necesar remediul respectiv pentru simptomele respective. Da. Durata variază de la caz la caz. Dacă este un caz acut, cum a fost această fată, cam o lună, două a rezolvat problema, deși problema era recurentă. Am mai fusese hemoragii așa prelungite în trecut. Acum era o situație mai gravă. În alte situații, cum ar fi endometrioza, care, de exemplu, are recidive după operație și tratamente hormonale, reapare la multe femei. Sigur, poate că tratamentul o să dureze mai mult, câteva luni, un an, dar depinde de fiecare caz în parte. Din nou, și aceste endometrioze am descoperit că vin pe fondul unor abuzuri emoționale pe care le suportă femeile respective, fie în cuplu, fie în familia de bază, fie în relațiile de muncă. Dar ele nu conștientizează că de acolo vine și nu sunt educate și informate astfel încât să aibă puterea și să-și propună să facă schimbări. Ce le-ați sfătui pe cele care ne ascultă, nu știm ce vârste au, ca să ia în serios această zonă a homeopatiei? Pentru că, în general, din experiențele mele jurnalistice și mesajele pe care le mai primim, problemele de obicei vin, adică, să zicem, ai o afecțiune genitală care îți încurcă existența în prezent. Tu o tratezi local, dar dacă nu tratezi acest local în ansamblu, pe urmă corpul e lovit pe altă parte și pe altă parte, adică practic încep să se adauge suferințe, nu să scap de ele. Exact, da. Și aș vrea să adâncim și să punctăm mai bine, că de fapt plecând de la o problemă ginecologică, care se referă mai mult la relații, adică orice se întâmplă în zona ginecologică, din punct de vedere holistic, din punct de vedere homeopat, din punct de vedere psihologic, este o zonă care este legată de relații, de familie, de rădăcini. Deci dacă tu ai probleme acolo, trebuie cumva să rezolvi emoțiile care țin de zona asta. Însă, dacă nu, că e vorba de, cum să cred eu în așa ceva, că aici e un blocaj. Dacă nu crezi până la capăt în ceea ce faci, dacă nu înțelegi profund, aici nu e ca și cum sunt un pic gravidă. Dom'le, ori ești gravidă, ori nu ești. Adică ori crezi, faci, ori nu faci. Mm-hmm. Nu poate funcționa ceva în care tu nu ești cu totul. Adică eu, atât cu mintea, atât cu sufletul, atât cu corpul, atât cu tot ce fac, rup un sistem în care eram și intru în altul nou, în care toate lucrurile care le-am văzut, emoționale, le pun contrariu opus. Exact cum și remediul constituțional îmi dă șansa la a scoate cuiu care mă doare și mă chinuie. E, hai să zicem așa, poate greu de înțeles, dar după ce ai bucuria de a constata, luând în serios o astfel de consultație și mergând pe tratament, cum s-a întâmplat cu domnișoara de care povestea sau cu doamna cu infertilitatea, tu observi, domne, de unde aveai hemoragii ultimele luni în mod constant, acum dintr-o dată nu mai ai. Da. Și atunci iei în serios și furia care o aveai cu mătușa, iei în serios și relațiile cu soțul abuziv, adică iei în serios în ce sens? Nu mai te lași afectată. Lași mânia să iasă, lași furia să circule și armonia corpului tău să o reîntregești
cu toate resursele. Adică odată resursa, înțeleg ce îmi face rău și nu mai permit să-mi facă rău, adică sunt autonomă, mă desprind de mătușa, soțul, așa, și furia asta nu mai îmi perturbă echilibru. Folosirea remediului corect, pentru că și aici sunt niște mici reguli care merită să le amintim, luarea acestor remedii la distanță de cafele, alimente, țigări, chestii care pot diminua puterea... Din experiența mea, nu astea sunt atât de importante, cât corectitudinea remediului. Să fie remediu corect și în rest o cafea pe zi se poate bea. Da, dar să nu fie la distanță, da. La distanță, cafea, da. Dar cel mai bun efect este ăsta. Când nu are efect tratamentul homeopat, nu este din cauza substanțelor celelalte, ci din cauza faptului că nu a fost corect prescris. Nu este potrivit. Se întâmplă și așa de multe ori. Da. E bine ca oamenii să știe că nu metoda este problema aici, când nu funcționează remediul, ci prescrierea n-a fost corectă. În cele mai multe cazuri așa este. Adică interviul nu a fost atât de complex sau complet încât să se ajungă la remediu constitutiv. Medic homeopat are propria lui metodă. Metodă. Avem da. Libertatea asta. Uneori este prea mare libertatea încât depășește chiar regulile homeopatiei și atunci fiecare interpretează cum crede, fie cazul respectiv, și e posibil să se întâmple să dea și remedii greșite care nu au efect. Vorbeați mai devreme despre diluții. Haideți să le explicați și pe acestea. Când sunt diluțiile mici, când sunt diluțiile mari, pentru că citește acele cifre pe recipient, uneori nu înțelegi ce îmi face mai bine, diluție mică, diluție mare. Sigur, homeopatul știe să-ți recomandă, da. Dar ca să înțeleagă și persoanele. Eu lucrez în general începând cu 30 CH, pe care unii care sunt mai pe emoțional și care sunt pe corp. Nu neapărat, iarăși revenim la forța vitală. Forța vitală se manifestă și în emoțional, și în mental, și în fizic. Depinde de intensitatea fiecarei tulburări, să zicem, gravitatea ei, se exprimă în afectarea forței vitale. Deci dacă este o boală acută, forța vitală este grav alterată și atunci poți să dai o potență mare direct, un 10M sau un 200 CH sau M. Nu neapărat folosim potențe mici pentru că e vorba de fizic, da? Dacă e durere mare de cap sau o amețeală puternică, eu pot să dau un 10M din start. Nu înseamnă că potențele mari acționează doar pe mental și cele mici doar pe fizic, 30, 15 și așa mai departe, cât pe intensitatea bolii, adică gradul de afectare. Deci așa, cu diluțiile sunt la latitudinea fiecărui homeopat și țin mai mult de experiență. Începi cu anumite diluții, vezi cum funcționează. Din experiența mea, pe afecțiunile cu cauze profunde sau cronice, acționează foarte bine potențele mari cu M, 10M și date chiar zilnic, pe perioade lungi de timp. Am avut o pacientă care a luat chiar un an de zile sepia 10M, deși am spus ea doar o lună. A plecat de la cabinet, locuia în provincie undeva și a mai venit peste un an și a zis, așa de bine m-am simțit că am avut nevoie să iau în fiecare zi. Și după aceea eram curioasă, oare de ce? Timp de un an l-a luat în fiecare zi, n-a avut simptome secundare, n-a avut nimic, s-a simțit doar bine. Am înțeles că ea avea un astfel de stres cronic în viața ei, o problemă cu soacra ei și un conflict permanent. Și înțeleg că remediul a ajutat-o să gestioneze foarte bine. Interesant. Ca și cum ai lua un antidepresiv, un an, doi de zile. Un antidepresiv fără reacții adverse. Și acum am și această întrebare pe care, mă rog, eu știu răspunsul, dar probabil multe persoane se întreabă dacă există vreodată reacții adverse la remediile homeopate. Nu există în sensul celor cunoscute de la medicamentele alopate, dar există un alt fel de reacții. Dacă remediul nu este potrivit, este un alt remediu care nu se potrivește pacientului și îl ia în mod repetat, pacientul respectiv poate avea niște simptome noi, de ca și cum s-ar intoxica cu acea substanță. Poate avea niște simptome noi pe care nu le avea înainte, e așa numită patogenezie a remediului,
și ele dispar pur și simplu la întreruperea remediului. E la fel ca atunci când bei ceai de mușețel 6 luni, un an și începi să ai dureri de cap, pentru că faci o patogenezie a mușețelului, da? Așa și cu un remediu homeopat care nu-ți este ție bun, poți să dezvolți niște simptome. Și chiar cu un remediu potrivit, remediu care ți-e ție bun, dacă îl iei mai mult decât trebuie sau mai multe doze, se poate să dezvolți niște simptome. Asta sunt reacțiile adverse în homeopatie, de obicei. Bine, simptome, acum să ne gândim că ar fi de o gravitate, pur și simplu ca niște stări, nu pot, la modul... Pot să fie orice. Nu știu, am avut o pacientă care luase Ignația, de exemplu, la recomandarea unui medic din Germania, nu știu. I-a dat așa, la modul general, Ignația și încă ceva. Remediul ei nu era Ignația. A, și... nu i l-a dat pentru vreo panică sau pentru vreo nu, depresie? Nu, i-a dat pentru o indicație generală. A, să-l ia pe termen lung, cum ar veni. Să-l ia o perioadă, Ignația și încă ceva, două remedii. În abordarea aceasta pluralistă se dau remedii în genul alopat. Adică ai simptomele cutare, ai remediile cutare. Remediul ei constituțional nu era Ignația și a început să aibă niște simptome de Ignația. Da, da, și interesant. L-am identificat, i-am spus să oprească și i-am explicat că de acolo vin. Uh-huh. De asta nu e bine ca omul să ia singur remedii homeopate, că poate să greșească. Posibilitatea de a greși este foarte mare. Este, dar din experiența mea, acum vă și întreb, creasem la un moment dat un kit, mai ales când era fetița mea mică și mai plecam în vacanțe sau așa, un kit de urgență, nu știu, pentru viroze, pentru dureri de stomac, pentru aici, da, ceva febril, și da, le aveam tot timpul la mine și uneori, dacă apărea un simptom de, nu știu, o mică răceală sau ne trăgea curentul sau schimbam apa și ne durea stomacul sau așa, aveam remediile, aveam, cum să zice, un kit de, da, o trusă, homeopate, da, de urgență. Dacă e bine să le cunoști pe fiecare când sunt indicate. Da, eu am avut momente când am citit foarte mult și am discutat mult subiectul ăsta și îmi place homeopatia, adică e la fel de interesantă, apropo de a particulariza și a individualiza, da, orice situație care te privesc, ca și cum aș vorbi cu astrologul, cu numerologul, adică mă interesează în acest moment ce pot eu folosi ca să mă simt mai bine, ce sunt eu acum, ca, da, e și, un, și remediu. Un fel de autocunoaștere. De autocunoaștere, da, asta vreau să zic, că de-aia mi se părea fantastic de interesant și acum chiar vreau să vă întreb, când ți se schimbă remediul constituțional? Adică dacă eu vin la dumneavoastră acum și îmi dați, îmi spui, uite, Luana, tu ești acum fosforul, să zicem, și mai vin peste un an sau doi, reluăm interviul și pot avea alt remediu? Cât reluăm timp? Interviul și situația respectivă ne va spune, în funcție de simptomele din momentul respectiv, dacă aveți nevoie de același remediu sau de alt remediu. Nu este o regulă. Nu este o regulă. Nu. Apropo de perioada menopauzei, există ajutor în homeopatie? Da, sigur, sigur. Da. Sunt, au efect foarte bun remediile homeopate în afecțiunile menopauze. Pentru că lucrul cu substituția care presupune tratamente hormonale de sinteză, uneori sunt delicate, nu toate femeile, da, își pot permite datorită altor suferințe. Și vreau să întreb, adică pot chiar ajuta la menținerea, sigur, da, da, absolut, hormonilor? Da, da. Dispar simptomele pur și simplu în câteva luni. Și... Bufeurile? Da, toate. Bufeuri, transpirații, trezirile nocturne. Foarte interesant. Foarte interesant, da, și de, da, de ajutor. Doamna doctor, sper să mai putem face un interviu, pentru că am observat că sunt foarte multe frământări în rândul mămicilor cu copii mici, de diverse vârste, din copilăria mică, și poate dacă mai aveți timp, mai facem odată un interviu pe tema ajutorului pe care îl poate aduce homeopatia în, da, rândul celor mici. Astăzi cred că am adus destul de multă informație în ceea ce privește afecțiunile și viața intimă a femeii și cum poate fi ea rezolvată și înțeleasă prin homeopatie și prin această terapie
conexă remediilor care vin odată cu discuțiile cu medicul homeopat și doresc ca să împrăștiem la cât mai multă lume informația și să-și dorească și să fie curioși să se ajute și cu aceste și cu aceste lucruri care ne stau la dispoziție. Eu vă mulțumesc că v-ați făcut timp și sper să ne revedem curând. Dragilor, rămâne ca de fiecare dată să vă rog să share-uiți cu prietenii voștri, cu cei dragi, informațiile pe care noi le împărtășim cu voi aici pe Hello Sănătate TV. Rămâneți în fiecare zi a săptămânii cu noi, pentru că sunt de fiecare dată lucruri care pot fi de folos, țin de sănătate, țin de educație și, bineînțeles, de a ne apropia de lucruri pe care nu mai avem timp să le citim sau să le ascultăm în altă parte. Vă doresc o zi minunată în continuare!